Iisus! Iar lucrul acesta îl vedem astăzi în mijlocul nostru, când încă o mână se mai ridică către Iisus și zice, vreau și eu cu Iisus! Și tu, frate și soră, care încă mai stai departe cu Dumnezeu, e un moment minunat și pentru mine astăzi, pentru că cerurile stau deschise, iar din acolo se privește ochii lui Dumnezeu către noi astăzi. Aleluia! Și vreau să ridic și eu mâna către El să zic, Doamne, vreau în continuare cu Tine, vreau să Te urmez în continuare, nu mai vreau să mă despart de Tine, Iisuse, mai biruit, Iisuse, mărească-se numele Tău de Dumnezeu, de aceea Domnul Iisus să vă binecuvinteze, iar harul Lui, care e mai presus de toată bogăția din lumea aceasta, să inunde viața noastră. Amin. Orice va veni peste noi, fraților, este momentul ca să ne adunăm, este momentul să ne întindem mâna unii către alții, este momentul ca noi să înțelegem această chemare care ne-a făcut-o Mântuitorul, că trebuie să stăm împreună. Vreau să vă spun, acolo la mine la pază unde sunt eu de serviciu, m-am uitat la un lucru minunat și am văzut cum stau oile. Am văzut că ele nu stau departe una de alta. Cât este căldura aceasta de mare, la 30 și ceva de grade la umbră, ele stăteau una lângă alta și erau nedespărțite. Și am înțeles de la Dumnezeu că nu trebuie să stăm depărtați unii de alții. Din contră, trebuie să înțelegem chemarea aceasta minunată care ne-a făcut-o Mântuitorul. El și-a dat viața, fraților, ca noi să purtăm numele Lui. El și-a dat viața, fraților, ca noi să putem să stăm unii lângă alții. Nu vedeți ce minunat Dumnezeu avem? Că ne-a creat și ne-a făcut după chipul și asemănarea Lui. Iar dacă toate lucrurile acestea ni le-a făcut pentru noi, să înțelegem și noi chemarea aceasta minunată a Lui Dumnezeu. Domnul Iisus să vă binecuvinteze! Amin! Lăudăm pe Domnul cântarea 631 și fratele nostru Siminov, Domnul să-l binecuvinteze, va aduce un mesaj, pentru că Dumnezeu s-a folosit mult de persoana Lui în dreptul acestui minunat copil al Lui Dumnezeu, care eu astăzi l-am pus la probă. M-am făcut că nu prea mă interesează botezul lui, iar el n-a venit să spună, hai odată, hai că trebuie să fac legământul. Nu, i-am măsurat calmitatea, i-am măsurat statornicia, i-am măsurat cât de mult stă el și așteaptă. Și am găsit prin Duhul Sfânt că nu se va clătina niciodată pe calea mântuirii. Va fi un statornic, va fi un statornic. Mulți vor cădea în stânga și în dreapta lui, dar el va rămâne în picioare, fiindcă i-am măsurat astăzi așteptarea lui. Stătea blând și liniștit, îl băgam în vizorul ochiului meu și mă făceam că nu mă uit pe el, dar am văzut cât de îngrijorat e pentru botez. Și când am pus masa de dragoste acasă, tot la fel am urmărit și am văzut multă liniște în sufletul lui. Și prin aceasta mi-a făcut o impresie dumnezeiască în dreptul lui și Domnul să-l ocrotească. Amin! Când o deschide gura și o deschide gura către Domnul, Domnul să-l audă. Amin! Cântarea 631. Eu eram prea departe de Domnul, păcătos nu se poate mai rău, mă întrebam, mă salva Mântuitorul, eu așa păcătos cum sunt eu, mă întrebam, mă salva Mântuitorul, eu așa păcătos cum sunt eu. Rătăceam prin pustii și întuneric, vinuind acest gând tot mereu, de cumva ar mai fi vreo salvare, pentru așa păcătos cum sunt eu. De cumva ar mai fi vreo salvare, pentru așa păcătos cum sunt eu.
tocmai când era răul la culme, și când chiar dispera ce mi-au greu, Iisus te-a șoptit și-a mai poate, a salvat păcătoși cum sunt eu. Iisus mi-a șoptit că El mai poate, a salvat păcătoși cum sunt eu. Ascultai și ce văd la Domnul, am strigat păcător tare rău, dar te rog, fii milos și salvează, fiu așa păcătos cum sunt eu. Dar te rog, fii milos și salvează, fiu așa păcătos cum sunt eu. Și-n Hristos mă crezui de cu totul, iar de-atunci fericit sunt mereu. Și să vezi pe acesta vrut să scape, un așa păcătos cum sunt eu. Și să vezi pe acesta vrut să scape, un așa păcătos cum sunt eu. Iar de-acum nu mai bâlbâi prin noapte, ci-l slăvesc pe Hristos tot mereu. Spun la toți că El poate să scape, un așa păcătos cum sunt eu. Spun la toți că El poate să scape, un așa păcătos cum sunt eu. Când calea se sfârșește a Domnul, va veni ca să-și ia poporul rău, îl voi preamări vezi că a salvat, un așa păcătos cum sunt eu. Îl voi preamări vezi că a salvat, un așa păcătos cum sunt eu. Slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Domnul Iisus și Duhul Sfânt. Amin. Suntem înaintea unui fapt împlinit, cea mai mare bucurie care o așteptăm de multă vreme, ca fratele nostru Poluțu să facă acest pas minunat. El era ales de Dumnezeu mai dinainte, pus deoparte, pregătit pentru această lucrare sfântă și pentru că omul lui Dumnezeu, fratele nostru Ion, a mâncat multă amărăciune pentru că a fost în mijlocul nostru mulți lupi răpitori și oameni care nu stăteau statornici, s-a rugat către Dumnezeu și a zis: Doamne, adu poporul Tău cel sfânt în mijlocul nostru. Aleluia. Și Domnul Iisus Hristos a intrat la lucru și a cercetat meteorul, pentru că din nou se va face o lucrare sfântă și adevărată. Frații noștri, neamurile noastre care trebuie să vină la pocăință, ne așteptăm cu fiecare, pentru că sunt oameni statornici, sunt oameni de cuvânt, când va spune că face botezul, face, va spune da, da și nu, nu. Dumnezeu nu are nevoie de oameni care nu sunt plăcuți înaintea Lui, care iau hotărâri stripite. Și de aceea bunul Dumnezeu, împreună cu Iisus Hristos, împreună cu îngerii, a luat o hotărâre și s-a îndreptat cu privirea către meteor. Și cred că mulți din neamul nostru, la tinereța lui, va veni la pocăință și ne va face o bucurie. Pentru că am plâns foarte mult, am suferit foarte mult din cauza aceasta și Dumnezeu a spus: iată că și bucuria este pe măsură și într-adevăr așa este, bucuria este pe măsură în această zi. Domnul să vă binecuvinteze, să ne rugăm în continuare ca să vină tot neamul nostru la pocăință. Amin. Domnul să fie și lăudat. Vom lăuda pe Domnul cu cântarea De când Domnul m-a găsit, fiindcă astăzi fratele nostru Polu este găsit de Dumnezeu, hotărât de Dumnezeu, chemat de Dumnezeu, numit de Dumnezeu, trăiește prin voia Domnului și acum vrea să aducă mulțumire pocăindu-se.
înaintea lui Dumnezeu, să fie cu el pururea. Amin. Cântarea 81. Domnul m-a găsit, laudă Domnului Iisus. Inima din țara mea, laudă Domnului Iisus. Inima el mi-a scântit, de păcat m-a curățit. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. Inima el mi-a scântit, de păcat m-a curățit. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. El prin sângele vărsat, laudă Domnului Iisus. M-a spălat și m-a salvat, laudă Domnului Iisus. Sufletul mi-a vindecat, căci păcatul mi-a iertat. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. Sufletul mi-a vindecat, căci păcatul mi-a iertat. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. Am vorbit, laudă Domnului Iisus. Și-a fi înger păsărit, laudă Domnului Iisus. Duhurele ești acum, că-și putere n-am nici cum. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. Duhurele ești acum, că-și putere n-am nici cum. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. O auzi tu, frate drag, laudă Domnului Iisus. Să nu stai nici când vedea, laudă Domnului Iisus. Ce grăbește-te să vii, mâine nu știi ce-ar mai fi. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. Ce grăbește-te să vii, mâine nu știi ce-ar mai fi. Laudă Lui, laudă Lui, laudă Domnului Iisus. Aleluia! M-am hotărât! M-am hotărât! Să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. M-am hotărât să urmez pe Iisus. Și înapoi eu nu voi da. Și înapoi eu nu voi da. Nimic nu mă va minți pe cale. Nimic nu mă va minți pe cale. Nimic nu mă va minți pe cale. Și înapoi eu nu voi da. Și înapoi eu nu voi da. Mai lumea înainte crucea, mai lumea înainte crucea, mai lumea înainte cerul, și înapoi eu nu voi da, și înapoi eu nu voi da. La lume, dar nu la Iisus. Hemos la lume, dar nu la Iisus. Hemos la lume, dar nu la Iisus. Că înapoi și înapoi eu nu voi da. Că înapoi eu nu dau înapoi. Ale vorbi.
La 30 de ani, fratele nostru Polu încheie legământul cu Domnul Iisus Hristos. Aleluia! Toate polurile te întrebăm înaintea martorilor văzut și nevăzut. Liniște! Asta locul ea, lopăi. Liniște! Crezi că în cerul este Dumnezeu? Crezi că este un singur Dumnezeu creator a tuturor lucrurilor văzute și nevăzute? Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Crezi că El a venit din slava cerească, s-a întruchipat în chip de om și a locuit printre noi pe pământ? Crezi că Iisus Hristos și-a dat viața pe crucea de pe Golgota pentru păcatele întregii omeniri? Crezi că Iisus Hristos a înviat a treia zi după Scripturi din morți? Crezi că Iisus Hristos, după ce a înviat din morți, s-a înălțat în trup la dreapta Tatălui? Așa cum s-a înălțat în trup la dreapta Tatălui, crezi că El va veni pe norii slavei și va lua pe aleșii Lui? Care sunt aleșii Domnului, pocăiți sau nepocăiți? Unde îi va duce Domnul pe pocăiți când va veni? Și cei ce nu se pocăiesc, unde vor merge? În iad! În iad! Cei ce nu se pocăiesc, merg în iad! Frate Polule, crezi că Evanghelia aceea e sfântă? Uită-te pe ea! Crezi că ea mărturisește pe Tatăl, pe Fiul și pe Duhul Sfânt? Crezi că dacă vom împlini ce scris în ea, vom avea garantat parte din viață veșnică? Crezi că este un singur Dumnezeu? Crezi că este un singur Fiu de Dumnezeu, Iisus Hristos? Crezi că este un singur Duh Sfânt Creatorul? Frate Polule, pe calea pocăinței o să râdă prietenii tăi de tine, colegii tăi, te vei lepăda de Domnul? Dar dacă va veni cineva și va amenința cu moartea, spune-te umor dacă nu te lapezi de Domnul. Îți dai viața pentru Iisus? Amin. Frate Polule, te-a forțat cineva să încheie acel legământ, te-a plătit cineva, te-a obligat cineva. Pentru ce încheie acest legământ cu Domnul? Pentru mântuirea sufletului. Aleluia! Mărire ție! Frate Polule, pe calea pocăinței poate o să ai necazul. Ce vei face către Domnul? Mă voi ruga! Gloria lui Iisus! Frate Polule, crezi că Domnul Iisus vindecă orice boală? Crezi că înviază morții? Crezi că e prezent cu noi la acest botez? Îi simți prezența? Mărească-se numele! E aici Iisus! Slăvit și onorat să fie numele Tău, Iisuse! Dintre noi toți, El simte cel mai mult prezența Domnului! Aleluia, amin! Frate Polule, până când vreți să slujești pe Domnul nostru Iisus Hristos? Până la moarte, răspuns corect! Gloria lui Dumnezeu! De baza mărturisirii tale, de bună voie și nesilit de nimeni, înaintea norului de martori credincioși din ceruri și înaintea norului de martori credincioși de pe pământ, de bună voie și nesilit de nimeni, noi, împuterniciți fiind de Dumnezeu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, ca să te putem încredința de la moarte la viață veșnică, ca niște robi netrebnici înaintea celui preanalt, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și a Sfântului Duh pentru viața veșnică la care ai fost chemat. Amin. Noi credem că botează, cine-a crezut a botezat. Tatăl, Doamne! În brațul tău în credință, Tatăl, din
botezat în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cine mai vrea să încheie legământul? Mai vrea cineva să încheie legământul cu Domnul? Cine vrea să încheie legământul? Veniți la Hai, Doamne, mai mult. Da, dacă nici am Părintul Domnului. Cât de știri telefone pun eu. Uriați imediat! Îți mulțumim, Iisus. M-am gândit în noiembrie. Da, ce aveți și nu, pai, tatu.